acum. Număr de la 1 la 3. În timp ce număr, te conectezi telepatic cu Aurelia. 1. 2. 3. 4. O văd înapoi în timp când și-a făcut prima doză, în spațiul respectiv, ca într-o cameră. Ea e pe un scaun și o percep conștientă în procesul respectiv, așteptând. Și ca și cum are intenția adică îi percep intenția să respingă energetic serum. Adică lasă să se desfășoare ce este în fizic, dar în gândul ei, intenția ei este ca parte energetică a vaccinului să nu intre în contact cu corpul energetic, să se respingă. Nu știu, toată scena e pe pauză, așa. Ok. Doar pe ea o percep, cum să zic, prezentă, conștientă, trează. Adică ea nu e pe pauză. Dar tendința mea, nu știu de ce, că nu sunt chiar lângă ea, dar sunt în aceeași încăpere, să mă duc să o iau de acolo. Nu știu, toată scena este așa în nuanțe de gri, adică obiectele sunt alb, negru sau gri. Nimic nu e colorat, doar ea, corpul ei energetic, ea este animată și așa vie, să zic. Ok. Adică parcă și personalul de acolo, și obiectele, și energetic totul de acolo e așa. Ok. Parcă neînsuflețit. Neînsuflețit. Instinctul tău, tendința ta naturală este să o scoți de acolo, din acea scenă. Da, sigur că nu am intervenit, nu fac nimic, dar asta a fost așa, un impuls, da. Ok. Hai să spunem dacă mai... Ea mă vede, Mhm. spune ce interesant că ai putut să Intri. vii aici, acum, să sfidezi timpul, spațiu. Și mă întreabă, eu te-am chemat? Adică e surprinsă de prezența mea și vrea să-i confirm că ea m-a chemat sau ne-a chemat. Ok. Intri și tu în câmp, te vede și pe tine. E ca și cum în pardoseală, în jos, parcă vin așa energii urcă prin picioarele noastre, prin tălpi. Niște energii ciudate, care ne amorțesc tălpile, parcă nu trec de genunchi aceste energii și le împing înapoi în jos. Ea spune că și ea le simte, dar că le-a pus pe baza unui fel, neliniștii sau îngrijorării, să zic, așa, normale, a situației în sine.
Este un portal deasupra acestei încăpări, undeva în mijloc așa. Prin care se varsă energii și programe, programate, parcă, în aer, să zic așa, în mediu. Da. În încăpere. Deci, practic, observ că vin energii și de jos și prin acest portal, în toată încăperea. Ea e concentrată, normal, doar pe vaccin, deci nu... Doar că în tot mediul ăsta sunt energii din toate părțile programate. Deci, focusul e pe vaccin, când colo sunt și alte elemente nocive în încăpere. Ea vrea să se ridice de pe scaun și parcă nu mai poate. Parcă e lipită de scaun. Ce o face să... Păi auzindu-mă, e ca și cum vrea să iasă din încăpere. Ca și cum vrea să anuleze. Ok, și ce o ține lipită încă? În momentul în care a fost de acord, când și-a dat acordul dinainte să ajungă acolo. Da, acordul. Mental și verbal. Da. Ok. O să studiem ce se întâmplă lăsând scena să se desfășoare. Zi-mi dacă poți traduce o parte din programele care intră prin acel portal. Este ceva ce ai putea traduce acum, decodifica. Îmi vin cuvinte. Amnezie. Ok. Separarea sufletului. Dezintegrarea sufletului. Dezintegrare energetică. Moarte. Celulară. Moarte celulară. Iar uitare, deci tot prin zona de pierdere de memorie, amnezie. Dezrădăcinare. Relocare, dar e ca cea de un mormânt și ca și cum e mutat în alt mormânt, adică în alt loc, de veci. Energetic vorbim. Da, sigur, energetic, tot e energetic. Și moartea, adică neapărat, n-am perceput ca moarte propriu-zisă a corpului fizic, ci ceva la nivel de ADN, de celule. Tocmai asta îmi vin. Ok. E ceva diferit ce simți venind în legătură cu energiile care vin din pământ, de jos? Acelea blochează în timp parțial chakrele, meridianele energetice. Și sunt mai mult de blocare sau îngreunare a meridianelor și chakrelor. Ok. Altceva ce simți să descrii în legătură cu această scenă?
Bine să spun că cei din încăpere nu ne percep, adică doar ea ne percepe, nu știu câte persoane. Nu văd decât 2, dar e ca și cum un energetic doar ea ne percepe acolo cu ea. Ceea ce este straniu într-un fel, că dacă ar fi niște, mă rog, sunt niște entități, dar care parcă nu se entitățile nu sunt deranjate de prezența noastră. Că nu cred că nu ne văd cu siguranță, dar nu le pasă că suntem aici și observăm diverse. Ca și cum ei ar crede, cele entități, deci mă refer la oameni. Cei care se ocupă de toate chestiunea aceasta energetică și de programare, ar zice... Nu face nicio diferență. N-au ce să facă. Sunt coduri și pe care noi nu avem cum să le aflăm și atunci ei se simt în siguranță că nu le hăcuim și nu le facem nimic, nicio Da. Ok. E ca și cum ei au siguranța sau că deja au programat-o. Ei parcă nici n-au nevoie de vaccinul în sine, că prin acordul ei de a veni la vaccinare, deja parcă a semnat ceva cu ei. Ceva de genul ăsta. Deci programarea începe încă de la acord, până să ajungă la centru de vaccinare, până să fie sub influența celor energii și vaccin. Ok. Bun. Hai să derulăm scena. S-a derulat repede și o văd ieșind, adică o văd când a plecat de acolo. Nu mai suntem în încăpere. Mergem înapoi. Și o să-și pună și Aurelia intenția. Suntem cu ea și vreau să derulăm cu încetinitorul. Vedem cu atenție ce se întâmplă. Energia se duce repede, adică și programele se duc repede în zona inimii, stomacului și pântecului și rinichi. Apoi plămânii, în sus gât, cap. Deci cam asta e traiectoria. Inima în jos, după aia, și apoi parcă urcă până la nivelul capului. Și se formează un fel de peliculă pe tot traseul ăsta. Cu energii și programe, coduri. Da. Ok. În legătură cu programarea aceasta, nu știu, informațională, energetică, e ca și cum nu doar ea din prezent e programată, ci și alte aspecte ale ei, din alte timpuri și spații. Alte aspecte ale ei, ok. În același timp. Aspectele de care este ea, cu care este ea conectată emoțional, să spun așa. Asta vreau să întreb. Conectare emoțională. Aspecte care sunt și ele destul de deschisă pe partea de energie, de spiritualitate, de emoții. Ok, asta vreau să întreb inițial ce au în comun. Asta au deschiderea spre tot ce e invizibil, în energetic și spirit. Okay. O deschidere spirituală. Dar și emoțional, adică nu sunt aspecte care să fie reci, să nu aibă empatie, să nu le pese. Dimpotrivă, celor care le pasă. Bine, programarea în cazul celorlalte aspecte nu se face atât de rapid și facil ca în cazul ei, dar
E o intrare, e o Interesant. Deci se vaccinează în 2021 și alte aspecte în alte timpuri și spații sunt afectate. Influențate, da. Ai un număr aproximativ? Ne dăm seama de... Foarte multe, zic eu, aproximativ 300 de aspecte. În urma acestei intervenții doar. Ok. Apropo de vaccinuri, e ca și cum fiecare vaccin în parte are alte programe. Bine, există un set de programe comune și altele în plus. Depinde. Te referi la doza 1, doza 2 sau tipuri diferite? Tipuri diferite de vaccin. Ok. Ce alte informații accesezi pe măsură ce... Văd entitățile care se ocupă că e o ierarhie. Știi, cei, să zicem, mai aproape de câmpul uman și terestru, după aia până la cap, să zicem, la șeful. Șeful este un program, nu este o entitate, o conștiință. E ciudat și interesant că sunt și conștiințe care lucrează la asta, dar sunt conduse de un program. În această mare, să zicem, organizație sau ierarhie sunt și suflete, conștiințe propriu-zise și pseudo-ființe, pseudo-conștiințe. Programe în sine. E un amalgam. Și programul respectiv, de sus, este foarte vechi. Nici ceva nou. Doar că s-a auto-perfecționat continuu. Continuă să se transforme și perfecționeze. Care este scopul acestui program? Dar și programul a fost creat de un creator care căruia i-a scăpat de sub control programul. Deci ca și cum programul s-a eliberat, s-a desprins de propriul creator. A căpătat autonomie. Da. Ce vrei să mă întreb? Care este scopul acestui program? În ce direcție? Intervenția asupra ADN-ului. Universal, nu doar uman. Universal. Ok. Dar din un ADN universal, partea de ADN uman este nucleul. E ca și cum apare în centru. Mi apare în centru. Și dacă se intervine asupra ADN-ului uman, toate celelalte straturi sau, nu știu, tipuri de ADN, din acest ADN universal, sunt ușor de reprogramat, controlat, utilizat. Ok.
Deci intervenție și modificarea ADN-ului uman. Pentru că asta este cheia. Uh-huh. Sunt foarte multe suflete care după sute mii și sute de mii de întrupări au suferit atât de mult că vor să iasă, să se ilumineze, să iasă din roata samsarii, din ciclul de încarnare și așa mai departe, de să renunțe la legătura cu alți membri ai familiei de suflet întrupași și ca oameni, cu experiențele lor umane, cu planeta, dar nu pentru că se simt împliniți, că uite, am realizat, am învățat și evoluez, ci ca o fugă Exact. prin suferință. Și acest program profită de asta. Pentru că ideea este ca umanitatea, sufletele care s-au încarnat, se încarnează, se vor încarna, întrupa pe Terra, odată cu Terra, cu planeta, să ascensioneze în dimensiunea 5. Adică această ascensionare a planetei și a civilizației umane să se facă împreună, nu separat. Și acest program încearcă să separe ființele, sufletele, trupate ca oameni și cu ADN uman, de planetă. Prin intervenție asupra ADN-ului uman. Modificare, separare, cum am spus atunci, când percepeam sau, și acum, în spațiul acesta de vaccinare. Dezrădăcinare, uitare, amnezie, că își uită, multe suflete își uită, poate uită contexte importante și din viața curentă și din alte vieți. Sau nu se mai pot conecta. Deci ele au dorință și deschidere și plan să-și identifice anumite tipare din mai multe vieți și să le rezolve, poate prin contextul actual, din viața curentă, întruparea curentă, și tot corpul participă la asta. Mă doare, am probleme cu inima, am probleme, nu știu, la nivel de oase. Cercetez și ajung și văd că nu rezolv poate afecțiunea sau boala în sine, nu total, dar îmi rezolv chestiuni ale sufletului și ale conștiinței. Și astfel evoluez și cu familia mea și cu cei cu care mă întâlnesc. Îi ajut și mă ajută, ne ajutăm reciproc. Ori dacă părți din ADN sunt blocate, modificate, atunci nu mai am cum să mai lucrez la ce am simțit, provocat, mi s-a provocat, că nu mai am acces la ele. Se intervine în evoluție și în evoluție, în procesul de evoluție al fiecărui suflet și al și pe familie. De aceea sunt foarte mulți oameni care se întreabă de ce am venit eu în familia asta? Că nu se identifică, nu se recunosc, nu înțeleg. Pentru că sunt aceste intervenții și blocaje de tot felul și ei uită de ce
care a fost scopul de s-au ales și și-au ales familiile. S-au ales cu toții să se întâlnească, să aibă diverse experiențe, să mai rezolve câte ceva, să evolueze împreună. Ok. Deci să intervină asupra ADN-ului, ADN-ul uman, care este în centrul acestui nucleu pe care l-ai descris. Și asupra cordoanelor energetice dintre suflete, cele naturale. Adică și pe legături. Ce se încearcă să se obțină? Ce încearcă acest program să obțină? Ca și cum acest program nu vrea umanitatea în dimensiunea 5-a. Adică să nu ascensionăm. Planeta nu poate împiedica. Nu poate împiedica planeta și atunci intervine prin intermediul oamenilor, ADN-ului uman. Da. Nu știu de ce nu dorește prezența noastră în dimensiunea 5 acest program. De altfel, nu înțeleg nici de... Sau mă întreb de ce acel creator, acestui program, bine că nu l-a creat așa, nu și-l poate... Nu poate relua controlul sau să-l dețină, să-l readucă poate la starea inițială sau, mă rog, o adaptare. Adică de ce nu intervine acel creator pe acest program, care, în mod clar, influențează multe conștiințe, indirect, care ajung să ne... Nu dau seama cum îl influențează pe creator. Pentru că suntem interconectați. Te poți conecta la creatorul acestui program? Cred că da. E că nu percep un blocaj sau ceva. Să vedem. În primul rând aș vrea să-mi spui ce percepi în legătură cu acest creator. Este în dimensiunea 7-a. Ai evoluat, nu ai... Este o conștiință pe care o percep în dimensiunea 7. Ok. Când a creat acest program, a fost creat în ce dimensiune? Acolo, la 7. Dar, repet, nu l-a creat așa, cu scop sau... Ok. E altceva ce simți să spui în legătură cu această conștiință? Nu, trebuie să intru pur și simplu. Nu. Bun. Că nu, adică nu e ca un suflet căruia să observ corpul energetic. Okay. Sau, bine, văd un canal așa de lumină, dar mai mult nu. Ok. Conectează-te cu această conștiință. Bună. Bună. Știi de ce suntem aici? Da. Ce ne poți spune în legătură cu acest program care a fost creat de către tine? Este
a fost ca un înregistrator a tuturor gândurilor și emoțiilor voastre și planurilor voastre. Ca o mini-bibliotecă akashică. Miliarde de jurnale ale voastre, ale sufletului. Este ca și cum voi, fiecare suflet, ați avea un jurnal propriu, ce vă înregistrați voi, adică nu tot ce faceți și simțiți și gândiți, ci ce vă puneți voi cel mai mult atenția, în ce credeți voi, în ce folosiți voi cel mai mult din voi sau din mediu, da? Deci, exact cum voi oamenii, cei care țineți un jurnal, nu scrieți tot acolo, nu? Scrieți doar ce este mai important pentru voi în fiecare zi sau an. Deci voi, fiecare conștiință, alegeți ceva din multitudinea de experiențe, doar câteva. Acest program este așa, ca un mare dosar, un mare jurnal al tuturor jurnalelor. O bibliotecă a jurnalelor voastre. Noi putem... Așa l-am creat eu. Noi putem înregistra într-un jurnal informațiile distorsionate, adică așa cum le percepem noi. Da, dar ele nu... Voi le numiți distorsionate, dar tot ce a contat pentru voi nu este considerat distorsionat. De sinele vostru superior, vreodată, considerat distorsionat? Nu. Tot ce contează pentru voi e important. E al vostru. Parțial vă definește, temporar vă definește. Care a fost scopul inițial al creării? Adică ce înregistrați voi nu contează dacă în macro este adevărat sau nu. Important că pentru voi este adevăr. Exact. Care a fost intenția când ai creat acest program? De ce această nevoie de a înregistra? Înregistrările voastre nu sunt importante pentru mine. Nu mi folosesc mie, ci vouă. Voi când luați jurnalul la sfârșit de an și îl recitiți, dacă sunteți prezenți în această recitire, să zicem că vă ia o oră să citiți ce ați scris timp de un an. După acea oră, intuiți și gândiți, adică raționalizați, analizați care au fost cele mai importante câteva 5-10 evenimente, contexte, cei mai importanți 5 oameni, cele mai recurente programe mentale și emoționale. Și în intrarea în nou ciclu, să zicem, în noul an, vă faceți cumva un plan. Unii și-l fac mai concret, mai așezat, mai folosindu-se și de intuiție, conectându-se cu sufletul, alții mai superficial. Scopul, ideea mea a fost să vă pun la dispoziție un program care să vă registreze aceste jurnale, că sunt și jurnale din alte vieți. Adică
altor aspecte ale voastre. Și voi să vă accesați direct, voi singuri sau cu ajutoare, jurnalele din alte experiențe. Dar chiar și din copilăria timpurie sau din viața intrauterină, perioada intrauterină sau viața dintre vieți. Deci să le puteți accesa, adică să nu vă pierdeți într-o mare de experiențe, că e greu, știi, e ca și cum te duci într-o bibliotecă și nu știi, imensă și nu știi de unde să apuci. Și atunci te duci mai, nu știu, pe un sector, pe o mai țintit. La aceste jurnale ale voastre. Repet, gânduri, emoții, trăiri importante, puternice. Din diverse întrupări. Probabil o să mă întreb când și cum s-a desprins, s-a căpătat acea autonomie. Încerc să găsesc o analogie. Atunci când aveți un proiect, deci voi faceți planul, voi poate vă găsiți oameni care să fie implicați să lucreze în proiectul vostru, deci parteneri. Și voi începeți cu o idee și cu un plan, dar cred că ați observat că pe parcurs vin și alte idei, mai intervin și mai participă și partenerii și proiectul se schimbă destul de mult, se transformă. Proiectul inițial. Ce s-a întâmplat a fost că acele conștiințe care au beneficiat de propriile jurnale au intrat și în jurnalele altora. Jurnalul tatălui, jurnalul fiicei, știi? De exemplu, un părinte consideră că are dreptul să-și bage nasul, să știe, să vadă ce a scris fiica lui. Că de protecție, că să fie la zi, să poate fiica lui nu știe să explice sau nu are curaj, etc. Și atunci îi se pare potrivit să citească ce a scris fiica lui acolo. Asta s-a întâmplat și în planul macro, că anumite conștiințe au intrat și peste înregistrările, scrierile, să zicem, secretele altor suflete. Și și-au asumat sau și-au luat dreptul, cred că e corect în dreptul lor să intervină, să facă modificări asupra fiului, fiicei, soției, soțului, mamei. Credeau că ajută. Adică intențiile, să zicem că au fost bune. 80% au fost bune dintre intențiile acestor conștiințe. Doar că în timp fiecare suflet care își înregistrează în acel jurnal și își face niște planuri, are timpul său, parcursul său, dreptul să se răzgândească. Și foarte mulți vă răzgândiți sau mai modificați câte ceva. E natural. E firesc.
Și atunci dacă tatăl tău a intervenit știind un secret al tău sau un plan al tău pe care tu ai simțit să-l ții pentru tine și să mergi pe el, tu, fiica. Dar tatăl tău a așezat, a făcut niște modificări, a vorbit cu cineva și tu habar nici nu ai că, nu știu, iubitul tău nu mai e cu tine pentru că a intervenit direct sau indirect tatăl tău. Sigur că tu te frămânți și treci prin tot felul de stări și programe joase, și asta te îngreunează foarte mult. Pierzi și încredere în tine, încredere în acel bărbat, încredere în alți bărbați, încredere în pierzi încrederea în, posibilitatea de a avea o relație fericită, împlinită, ever cu cineva în viața respectivă. În punctul în care foarte multe conștiințe au făcut astfel de modificări în planurile, proiectele altor suflete cu care erau în interacțiune directă sau indirectă, considerând că au dreptul să facă asta, atunci acea mini-bibliotecă AK și că acest program, cum l-am creat eu, practic n-am mai... Eu am rămas creatorul său, dar nu am mai putut pur și simplu să manageriez intervențiile atâtor conștiințe. Pentru că eu nu intru peste acele conștiințe care au intrat peste alte conștiințe să le trag de mânecă și le zic, nu, aveți grijă, nu faceți asta, nu aveți dreptul ăsta. Am încercat să le atenționez, să le reamintesc că sunt niște legi universale, nu sunt legile mele. Eu nu sunt creatorul creatorilor. Și că eu mi-asum să le respect și că fiecare conștiință și suflet trebuie să-și asume asta. Dar, situația a scăpat pur și simplu de sub controlul meu. Cam așa a ieșit de sub influența și controlul meu acest program. Deci aceste conștiințe au încălcat liberul arbitru al altor conștiințe cu intenții bune inițial, dar tu nu poți interveni și încălca liberul arbitru. Ok. Care prevezi că este viitorul? În acest punct. Depinde de voi. E greu de estimat. Sunteți foarte mulți care participați continuu prin legătura cu voi înșivă și cu membrii familiei și de origine și dobândită și de suflet. Depinde cum vă desfășurați voi în relația cu voi înșivă și cu familiile, cu membrii familiei. Pământene, adică cu cei cu care sunteți în trup și de suflet, în energetic. Cum se percepe, cum se vede ce se întâmplă acum în prezentul nostru? Noi am ajuns la tine, pornind de la Aurelia, care a decis să se vaccineze. Păi da, dar nu e problema de vaccinurile din timpul vostru. Vaccinuri au fost de mult, nu? Ok. Și vor mai fi, de tot felul. Războaie au fost, sunt și vor mai fi.
se întâmplă acum, ce este particular acum, în prezentul nostru. Voi, cei care contribuiți, direct sau indirect, din acea întrupare sau din altele, la perpetuarea războiului. De orice fel, nu mă refer doar la cel concret, material, fizic. Au fost foarte multe conștiințe și sunt și vor mai fi care doresc să dețină monopol peste suflet și peste conștiințele voastre. Și sunt etape, sunt, nu știu, praguri, sunt... și voi sunteți într-un astfel de prag, la un astfel de prag. Dar vor dura, cum măsurați voi, destul de mulți ani până veți depăși pragul. Pragul nu se depășește în 3 ani. Din câte am observat în trecutul, prezentul, viitorul nostru, să zicem așa. Focusul vostru al fiecăruia, repet, trebuie să fie pe voi înșivă, apropiați, dar nu prin a interveni, a-i forța, a impune părerile și simțirile voastre, doar a le transmite și a le mai lăsa pe ei să decidă pentru ei înșiși. Sigur, acolo unde există o intervenție, o agresiune din partea unui apropiat, învățați să spuneți nu, să vă depărtați, să vă distanțați, dar doar în fizic sau din mediu. Nu înseamnă că voi trebuie să vă distanțați de sufletul acelui om, ci doar de acea parte din care își face sieși rău și vă poate face mai mult sau mai puțin, direct sau indirect, și vouă rău. Și pentru că am vorbit despre planul, pentru că eu am această atenție pe proiectul, pe planul de fiecărui suflet, adică pe importanța. Pe mine nu mă interesează planurile voastre, ale sufletului conștiințelor, ci importanța, ci să înțelegeți, să nu uitați cât de important este ca voi să vă cunoașteți pe voi înșivă, misiunea voastră, misiunile voastre și să le aplicați, să lucrați astfel încât să vă îndepliniți propria misiune în modul cât mai benefic și pentru cei din jur. Sigur că da. Deci revin și punctez pe importanța cunoașterii de sine și sinceritate și analiză, introspecție, ce planuri ați avut și nu ați îndeplinit, poate în alte întrupări, cum puteți să vă ajutați pe voi din alte timpuri și spații, să vă ajutați alte aspecte să-și îndeplinească totuși parțial sau cât mai mult, poate total, planul și voi în prezentul vostru, fiecare să-și vă îndepliniți proiectul, misiunea personală și astfel și de grup, de familie. Dar pentru asta trebuie să vă înțelegeți unii cu alții, să vă înțelegeți pe voi înșivă și să vă înțelegeți unii cu alții. Cei care creați parteneriate, fie că sunt de cuplu, fie că sunt de prietenie, de afacere, de, nu știu, un proiect poate umanitar, adică pentru mai mulți oameni, mii, sute de mii.
Bine. Mulțumim. Aș vrea să spun că nu eu trebuie să recuperez controlul sau nu știu cum să spun, influența programului, pentru că acum programul este al vostru. Vă aparține. Pentru că este o unealtă pentru voi, așa l-am și creat, o unealtă pentru voi, și unealta vă aparține. Acum contează voi cum vă folosiți de ea. Pentru că acele jurnale ale voastre sunt doar blocate, ele nu sunt șterse sau... Chiar dacă s-a mai adăugat ceva, vouă nu vi se șterge nimic, niciun program din universul ăsta, din toată creația, și niciun creator și nicio entitate nu vă poate șterge ce e al vostru, ce voi ați înregistrat. Doar se pune peste cel mult, știi? Se adaugă sau se printre sau... E ca și când voi trebuie să răzuiți, să înțelegeți ce nu e al vostru, ce nu vă aparține și să răzuiți, să ajungeți la voi, practic. La original. Da. Pentru că, așa cum am spus, alții pot distorsiona, dar adevărul totul vei regăsi și resimți și afla. Adevărul sufletului. Mulțumim. Andreea. Da. Ok. Revenim la Aurelia. O văd pe ea din prezent. Și se gândește ce să facă cu toate aceste informații, cum să le folosesc. Ea personal, ea Aurelia. Ea pentru ea și apoi pentru familie. Înainte să înceapă transformările, e altceva ce atrage atenția acum la corpul ei energetic. Mă interesează să văd cam ce s-a mai întâmplat din iunie până acum. Acele programe nu au intrat în structurile ei. Adică nu au ajuns la, nu știu, nucleu, la bază. Sunt, să zicem, în straturile superioare, exterioare, adică. Și atunci este ușor să facă o curățare în plus, prezent, și să le scoată și pe acestea. Adică ceva este în câmpul ei, dar nu a ajuns în profunzime, da. Ok. Altceva atrage atenția la corpul energetic, chakrele ei, orice altceva. Adică faptul că ea încă de când s-a dus acolo a avut intenția să respingă, a ajutat. Să respingă, nu știu, programe sau efecte nocive. Toxicitate de orice fel, energetică. Nu. În fond e o persoană echilibrată și conștientă și prezentă. Dar a fost acest și mai este încă, deocamdată, o neliniște. Neliniște în legătură cu ceva de genul, nu poți să fii chiar atent sau conștient sau să înțelegi tot, multitudinea de intervenții și de programe din creație, din univers, din jur, din mediu. Și e justificată, e naturală din perspectivă umană să-ți fie teamă că poți pierde controlul sau să... Ceva de genul, suntem totuși limitați aici, nu putem avea control chiar asupra orice. Ce este în interiorul nostru, da, dar ce în exterior, mai greu. Ok.
Mă las vorbesc cu ea. Conectează-te. Bună. Bună. Văd o culoare de roșu așa intens, de jur împrejurul meu, în aer. Doar roșul ăsta este. Îl asociez cu sângele. Să zic că trebuie să mă folosesc de această nuanță, această culoare. Ok. În intenția mea de a purifica sângele, celulele, ADN-ul, de orice program sau subprogram care vine de la entitățile, conștiințele, pseudoconștiințele, pseudoființele din acea ierarhie, vorbea, care au, ajuns și la mine, parțial sau la alte aspecte ale mele și practic și la alți membri ai familiei. Nu că au ajuns prin mine, ci că și alții din familie care și-au dat acordul să se vaccineze, sigur că sunt vizați sau influențați de aceleași entități din această ierarhie. Dar eu mă ocup de partea mea, de câmpul meu, și chiar de aspecte care sunt la fel de deschise și să zic așa, trezite, conștiente în alte timpuri și spații, despre corpul lor, despre mediul lor, despre ce gândesc, ce simt, ce emit către alții. Și lucrez, simt cu sinele meu superior la această echilibrare, curățare și reîntregire. Adică mă aliniez cu sinele meu superior și cu toate aspectele mele care sunt conștiente, treze de sine și de locul lor și utilitatea lor în familiile lor și în mijlocul oamenilor. Pentru mine, în viața curentă, dar și în alte întrupări, a fost și este important ce emit. Eman. Verbal, prin ochi, prin privire, prin gesturi, prin acțiuni chiar, energetic, prin inimă, telepatic, către cei din jur. Intenția mea acum, în urmă, în paralel, în față, adică din acest prezent, în toate timpurile și spațiile, este să fiu o prezență la o frecvență și nivel de conștiință cât mai înalt și prezența mea printre oameni să le fie de ajutor, să fie benefică. Să influențez în mod pozitiv, constructiv și evolutiv mediul. Menținându-mi legătura cu Sinele Divin și cu sursa continuă. Asta gândesc, simt și știu atât eu, sinele superior, cât și sinele și partea subliminală și partea emoțională, mentală a aspectului meu moral. Și asta transmit în câmpul meu, cum spuneam în trecut, prezent, viitor, paralel.
trupările mele umane. Mă simt bine, mă simt întreagă, conectată cu familia, cu mine însă, cu viața. Mă simt în siguranță și stabilă. Având în atenție să nu încalci liberul arbitru al celorlalți, cum îi poți ajuta pe cei din familia ta? Păi eu le-am transmis acum pe măsură ce am, în același timp cum am făcut eu transformările la mine și conștientizările și lor. Bun. Ce altceva simți să transmiți părții tale conștiente acum? Să continui cu această cunoaștere, conectare și iubire de sine și să mă bucur și să respect fiecare om din viața mea, familie sau prieten sau oricine. De să fie una bucurie, acceptare și recunoștință față de mine însă, familia mea și oameni. Și față de viața mea în prezent. Să fiu prezent în viața mea. Mental, emoțional, sufletește. Vrei să-ți transmiți ceva în legătură cu mama ta sau tatăl tău? Sunt foarte mulțumită de mine și recunoscătoare lor că îmi permit și mie, pentru că chiar dacă eu sunt cea care are cel mai mult grijă de ei, nu înseamnă că ei nu sunt ajutați în energetic sau telepatii sau altfel, invizibil și de alți membri ai familiei și din familiile lor, adică strămoșilor, dar că au încredere și s-au lăsat, să zic așa, prin mele pe mâini, dar și la propriu pe mâinile mele. Pentru mine este o onoare să am grijă de ei. Adică în acest moment, indiferent de cât poate este obositor, poate este, când vor pleca nu va fi, nu voi suferi, voi fi tristă, dar voi fi în același timp și bucuroasă sau împăcată că am fost lângă ei în ultimii lor ani de viață. Din această întrupare. Deci, recunoștință către amândoi. Cu copiii mei le reamintesc că întotdeauna pot veni la mine, la noi, cum să-mi comunice ce au nevoie, și bucurii și triste, și îndoieli și, nu știu, poate proiectele lor. Și ce au nevoie și ce pur și simplu simt să împărtășească. Mie îmi place să vorbesc, să împărtășesc, să comunic și îmi doresc ca și ei să facă asta în viețile lor, mai deschis, mai cu încredere, mai cu libertate și cu noi părinții și, repet, în viețile lor. Și oamenii, în general, mi-ar plăcea să fie mai puțin, partea aceasta de judecată. Nu zic că eu sunt complet fără judecată, probabil, mai am și eu
momentele mele și față de mine însă și față de alții în jur, dar să scoatem cât se poate toții, cât putem fiecare, această tendință, acest program de judecată a altora din sistemul nostru. Cred că ne-am eliberat, sunt convinsă că ne-am eliberat, ne-am simțit mult mai liberi și mai ușori. Astfel. Și mă simt foarte bine și reamintesc asta soțului meu în acest parteneriat al nostru. Iar dacă pare că noi avem la nivel energetic și de suflet foarte multe în comun și eu mă bazez și îmi sunt mulțumită pe ce percep eu între sufletele noastre, această apropiere și parteneriat. Și îi mulțumesc. Bine. Acum, Aurelia, vreau să îți imaginezi că ADN-ul tău este ca o antenă și vreau să transmiți mai departe către conștiința colectivă umană informațiile cu care tu ai venit în contact, conștientizările tale și modelul tău de lucru și de transformare. Transmit și pe măsură ce, în timp ce fac asta, pentru curiozitatea părții mele conștiente cu viața anterioară, a fost în Bucovina, mă văd tot femeie, mă văd cu fuior, așa, lucrând. Nepoți, e o familie frumoasă. Unii au mai plecat și prin alte țări, dar majoritatea au rămas așa aproape de satele vecine sau și-au creat familii, din copiii mei mă refer, și vin destul de des, mă vizitează. Am vreo 62 de ani în scena asta, care o văd eu. Soțul din acea viață nu mai trăiește, dar am avut o relație bună cu el. Și nu mă simt singură, în mare parte, și pentru că simt că am fost o mamă bună, că sunt o bunică bună, că am fost o soție bună. Mă simt în mare conexiune și mă bucură mult asta cu natura. Mă rog în felul meu, adică nu folosesc rugăciunile clasice pentru sufletele celor din familie, cu recunoștință și bucurie, ca cei care nu mai sunt în viață sau bunici. Asta percep la acea viață, împăcare și mulțumire de sine și împăcare cu cei din familie. Și mă gândesc foarte mult și la cei care sunt plecați, care sunt peste hotare, din neamuri. Uneori mă mai îngrijorez sau mă mai așa de că mai primesc un telefon, mai povestește cineva ceva sau mai vine sau mai stă, se mai întoarce în țară, dar am așa un fel de încredere că primesc ei fiecare ajutor. E de la Dumnezeu, de la sânele lor, de la noi, familia.
Cum te simți? Cred că mă simt bine, dar asta și transmit și mie din prezent și oricui și din familie și din alte timpuri. Importanța a păstra legătura cu membrii familiei și a fi cât mai apropiați, atât cât permite fiecare. Da, mulțumesc, mă simt bine, foarte bine. Mulțumim și noi. Andreea? Ok. Mai percepi acea stare de anxietate? Nu, acum. Cum o percepi tu pe ea acum? Mă văd în fața la un birou și cu un stilou în mână, mâna pe foaie și începând să-și așeze gândurile, ideile, simțirile, emoțiile pe hârtie. Ca într-un jurnal. Și face propria înregistrare. Înregistrează așa. Ce este mai important pentru ea și ce învață, ce înțelege, ce își propune să mai integreze. Da. Deci în integrare și în conectare continuă cu cunoaștere de sine. Conectarea continuă cu ea însăși, în primul rând. Verifică-i corpul energetic. Firmăm. Nu percep blocaje sau ceva negativ interior sau exterior în câmp. Acum. E pregătită să încheiem sesiunea. Da, ne îmbrățișează și îmi confirmă că se simte bine în mijlocul familiei, în casa ei, lor. Da. Mulțumim. Ne luăm la revedere. Închidem portalul. Te deconectezi de informațiile din sesiune. Ce percepi? Mi-a venit un guș, o poftă de mămăligă cu brânză. Ai fost în Bucovina? Probabil. Ok. Te eliberezi de eventuale reziduri energetice. Te recalibrezi energetic. Număr de la 1 la 3 și te întorci în timpul prezent. 1.